Domnule Tătăranu, pregătiți un turneu foarte important la fotbal feminin, ajuns la faza a doua. Da, într-adevăr, etapa a doua a campionatului național de tinere Speranțe. În prima etapă care s-a desfășurat la București am obținut din 3 jocuri 3 victorii. Urmează etapa a doua unde, dacă vom reuși să câștigăm toate jocurile, suntem calificați la etapa finală a campionatului național. Când va avea loc această etapă și unde? Deci, pe data de 8 și 9 aprilie se va desfășura începând cu orele 16 pe stadionul Petrolul din Târgoviște. Sunt în prima zi, avem 3 jocuri. Primul meci CSS Sinaia cu Fair Play București, urmând să jucăm noi jocul al doilea cu echipa Tinere Speranțe din București.